Salutare, fraților! Așa, episodul 13, Milene, să mai zic așa, tu ești Caitlyn? Da. Nu-mi place de aia. Ea nici nu știi. Dai, bă, ce faci, mă? Bagi capul. Nici nu s-a văzut. Caitlyn. Bă, dar nu a dat că a dat poze cu femei aici. Fă-te, mă. Ba da, odată. Cine? Eu am fost cu mine, n-am fost. Nu. Oricum, aici e cel mai bune. Da, o body page. Da. Dar face o bună echipă. Nu sunt în echipă. Da. Nu, dar face. Asta cu schema. Ce faci, mă? De astea faci cu... Mă, ce faci așa la... Vrea să-i strici ăsta lui Alex. Mi-era frică să nu Vrea să-i strici ăsta lui Alex. Dar sunt sigur că Alex s-a dezabonat de la mine? Da, cred că el, Și panoram. Știu. Ce mă proasta aia? Altceva nu mai știu. Numai pe aia o știu oricum. Și pe Nicky Bella. Ce-am că... Dar o să faci 619? Nu. Sau ce zici aplauz? L-am pus de 619. Da. M-a pus, bă, dar putea să fac o schimb, dar nu 619. Știu. Bă, da. Cel mai bune scheme când le prinzi așa, e 619 cea mai bună. Da, e mai mișto alte eu. Tragi un picior în față. Bam! Sar pe ea! Nu mă las. Noi preferăm să-i spunem culoare de Bă! Puteai să le schimbi parcă. La 4. Nu, 2. La Era 4. 1, ba nu. Nu, că erai tu afară. Da, dar cel mai mult îmi place. Da, și... Noi suntem echipa pe aici, mă, nu ca tine, AJ și Dar Nicky e Bella. cumva că mă făceam aia. Pe aici? Da, în 2015 Da. e. Dar e bună, bă. Bă, ăla îl chema Ultimate Warrior. Ăla vechiul, cel mai bun din lume. Da? Dar ta mișto totuși. Îmi plăcea freza. Numai asta știi să faci. Fă și tu o schimb de submission, ceva. Eu fac, ai răbdare. Poi, mă. Ai, bă, mie-mi place. Deci nu e, bă, poți să apeși pe buș, știi? Știu. Dar nu vrea. Schema de final! Mai mișto e semnătura. Nu-mi place schema de final. Nu-mi place aia, ce dare. Da, mă. Care e acea bucăție? Care? Când cedează. Sunt multe așa. Da. Ea n-are, una are. Bă, m-am uitat la tine. Bravo, Cosmin. Cine cea? Hai să. Mai bine. Ce mă? Mamă, și mai și amărit-o. Mamă, nu era destul de mare. Nu. Bă, da, aia nu intră între corzi. Bă, dacă era mai real. Bă, n-am auzit că mi-e să... Dar ăla-i greu? E ceva. Noi putem să le ridicăm. Da. Noi le ridicăm și pe alea. Părincul ridicăm într-un deget. Da. Bă, eu zic de aia. De Brie Bella sau de Nicky Bella sau de Skyler Fox. ia așa. Panoram. Mie-mi place. Ia și mă lasă acolo. Deci nu poate. E frică, bă. Eu nu știe. Nu știu. Și fug și dau pe X, da? Asta nu mai asta știi acum să zic, dar în fine. Da, decât what the fuck, what the fuck. Așa.
Nu mai mă aștept să mă ridic. Zic ca tine. Zici chiar într-una. Aici, ce se strâmbă. Ok, Cu mai eu. mulți. Dar la nici nu era altfel. E, no, ok, eu la fete, mă. A, pe că să n-ai. Dar poți să o prind sau ceva? O, vreau. Cine i-a tras? Eu! Ce i-am făcut? Și tu? Da! Vreau să tragă. Așa, bă. Da, la arbitru te duci. S-a îndrăgostit de el. Hai, de mine. Și Așa viața de lui- urât e. Toată lumea. Da, nu mă gândi. Deci degeaba. Am cheiut. Trebuia să o lași. Dacă mai dau o dată în arbitru, Mai dă o dată. semnătura! Mai mișto e asta de Editul de geas, mă. la fete. Dă să ieși la bărbați. La băieți. Câștigă Cosmin. Și în viața reală câștigă toți Cosmin. Care este Natalia. Da, de n-ai. Bă, adică Natalia. Așa, bă, bravo. Așa, bă, nu, bă, Ce panoramă. trebuia să o tragi numai tu. Mai panoram ca lui aici. Ba, nu. Ei. Ah, Iupi! am pupat din... Ai pupat din gât? Ce? Așa, bă, bravo. Ce des? Nu pot să opresc meciul. După aia ce jucăm? Halo? Nu mă mai jucăm o dată. Un meci. Bă, la 2! Ce om? Mai mi-a venit și mie rândul. Rândul. Nu-i amintiți lui Alex că e la Nu, ea. nu mă la mine nici nu mai vine. Nu ești la noi. Dar nici nu ne pasă, măcar. Dar eu tot vreau să o văd pe aia după magistă. Uite, S-a încurit iar cu Alex, cu Alex. ce mă panorama? Mie îmi place. Știam că se știe. Ce ies, mă, Cosminul bate așa ușor. Ce panorama e asta? Oh, la ce genunchi a tras. Dacă era viața reală, bă. N-am putut, eu cu Gemil. Bravo, bă, bă. Hai. Stai, mă. Așa. Așa, domnul Leigi, tot. Așa,